întrebat-o niciodată, dar am impresia că ea a început să scrie la această carte înainte de 7 aprilie și nu exclud că s-a putut împotmoli la un moment dat, iar evenimentele care s-au produs atunci i-au oferit dezlegarea. Nu o să spun dacă e adevărat sau nu e adevărat. Lucrul ăsta se simte și în carte, pentru că prima jumătate este până la evenimentele de la 7 aprilie și e vorba de două părți oarecum diferite, pentru că acea prima parte este una bună, interesantă, pentru că e vorba de vocea unui tânăr, unei tinere, care noi ne-am dorit atât de mult să veniți voi, v-am așteptat atâta timp și trebuie să vă spun că ne pierdusem speranța. Faptul că s-a produs tot ce s-a produs în 2009 și tot ce urmează, urmează și Pavel Turcu, printre altele, care ține tot de aceeași mișcare. Deci, în sfârșit se aude foarte distinct vocea voastră, în sfârșit nu ne mai simțim singuri și în sfârșit începem să dobândim un fel de optimism pe care vă asigurăm că îl pierdusem și faptul că la 5 aprilie comuniștii au învins, nouă ni s-a părut, da, oarecum în logica lucrurilor de până atunci, că